Șerpi, scorpioni, urși. Și am uitat o mașină. Un antrenament rapid de full body. I'm just expecting a tarantula. Dar arată ca și cum toate ar fi închise. Am reușit în cele din urmă să găsesc rape. Nu înțeleg ce au făcut oamenii ăștia de atât de complicat. M-am așteptat la ghișeu, la imigrări, din nou, unde ne-a lăsat autobuzul ăsta. Cred că asta este... Da, asta este intrarea în Thailanda. M-am dus acolo, mi-a verificat, a văzut că am digital cardul greșit. Pentru că eu n-am știut că astăzi o să trec în Thailanda, am crezut că o să merg prin Laos și mâine o să trec în Thailanda și l-am făcut pe data de mâine. Așa că m-am dat deoparte și l-am updatat pentru data de azi. M-am dus din nou, mi-a zis du-te la ghișeul 15 la supervisor. Ies afară, 4 geamuri diferite cu numărul 15. Mă duc la unul din ele, iar pașaportul și îmi zice nu, du-te la 15 la supervisor. Câți de 15? Eu de unde știu la care 15 să mă duc. Mă duc înăuntru la supervisor, îmi ia amprente, poză, pașaport, toate cele. Am, cred că 4 ștampile puse azi pe pașaport. Și după aia îmi zice, gata, pleacă. Ies din birou, zic ok, și unde plec? Mă duc înapoi la unul din cele 4 ghișee, numărul 15, și îi zic că am fost la supervisor, ce fac acum? Unde mă duc? Înapoi înăuntru. Zic, bine, iar mă duc înăuntru, iar îmi verifică pașaportul. Ies, verifică ghiozdanul, bineînțeles, ajung afară, iar îmi cere pașaport. Mi-a verificat pașaportul de vreo 5-6 ori. 4 oameni mi-au pus ștampile pe pașaport și acum cineva mi-a zis stai aici, așteaptă aici. Zic, bine. Mi-a făcut poză la pașaport, bineînțeles. I-am arătat tichetul, nu am bilet propriu zis de autobuz. Am voucherul sau ce e el, pe care l-am făcut la hostel, băieții de la hostel. Tichetul ăsta, gen, nu am bilet de autobuz. Acum nu știu, stau aici și aștept. Thank you! Cred că m-a lăsat ultimul van la stația de autobuz de unde mi-au biletul și să plecăm odată. Am o oră de aici până într-o altă stație și de acolo iar către Chiang Mai încă mai multe. Asta de aceea din față cred că este autobuzul, deși pe el scrie cu totul și cu totul altceva, dar așa mi-a zis femeia aia la numărul 12, deci hai să vedem. Eu nu cat acum. Cu tot cu bagaje. Sperăm că ajunge la Udon Thani. Ce dorm era de Thailanda, stau în mașină și să mai arunce cu capul de tafani și de toate cele. Da. Da, trebuie să ajung în stația de autobuz în curând, în următoarele minute, și iar trebuie să mă dau jos și să schimb, e a 6-a oară când schimb. Am plecat cu un van care m-a dus la alt van, care m-a dus la un autobuz, care m-a dus la alt van, care m-a dus la autobuzul ăsta și autobuzul ăsta mă duce la următorul autobuz. Am băgat ghiozdanul în busă, am atașat tichetul și am o oră 40 până pleacă autobuzul. Mă duc să văd ce găsesc pe aici, în jur, să fac o oră 40, poate găsesc ceva de mâncare. Eu caut de mâncare și poate și găsesc. Dar mi-am dat seama că eu n-am bani. Până nu o să ajung în Chiang Mai și o să mă duc la un exchange să schimb bani. De fapt, 7-Eleven, pot să plătesc cu cardul. Și așa n-am mai mâncat 7-Eleven de mult. Am rezolvat cu toate, așteptăm autobuzul acum. Bagajele pregătite și avem de mers 9 ore. La 9 ore trebuie să plece de aici și ci că la 6 dimineața ajungem în Chiang Mai. Trebuie să încep să mă uit acum pe drum și de locuri să mă cazez, că nu am cazare momentan.
Gata, a venit cu întârziere, bineînțeles, destul de mare, dar am venit și am, cred că 10 ore de mers, dacă nu mai mult. Am crezut că 9, dar sunt mai multe. Ne vedem direct din Chiang Mai. One eternity later. Yo, special de aici, din Chiang Mai. Am ajuns. Trebuie să-mi iau greutățile în spate și am vreo oră de mers pe jos, m-am mutat să iau un grab. Da, o să merg așa dimineață, că am dormit foarte bine în autobuz. Cred că am băgat mai bine de 8 ore de somn și merge o încălzire așa dimineață. Oricum nu am cazare, oricum check-in-ul se deschide târziu, așa că n-are sens să ajung de vreme. Am căutat pe aici, pe zonă, o grămadă și până la urmă am găsit tot pe Booking la hostelul ăsta la care e și băiatul ăsta. Din cauza că am bucuit pe 16 zile și am Genius Level 3 pe Booking, din cauza că am făcut foarte multe rezervări pe Booking. Mi-a făcut ofertă de la 100, nu știu cât de pounds, la 70 și ceva și până la urmă am bucuit aici, că vine undeva la mai puțin de 5 pounds pe noapte, ceea ce e ok. E ăsta mare din față de aici, acum mă duc să fac check-in-ul și abia aștept să las bagajele și să fac un duș. Ce am ajuns la, nu pot să zic calisthenics, parcă e mai mult ca o sală afară. Facem un antrenament rapid. Sunt cu Aaron aici și da, facem un antrenament rapid de full body. Câteva exerciții și aia e. Zilele astea vor fi liniștite. Nu o să filmez foarte mult pentru că o să fiu mai mult pe relaxare. Am văzut deja Chiang Mai-ul, o să mai văd anumite chestii, dar e o perioadă în care vreau să stau liniștit, că am 2 săptămâni până când o să mă duc la retreat de Vipassana. Da, nu știu ce și cum o să fac, nu știu cum o să iasă videoclipurile, mai ales că 2 săptămâni o să fiu în retreat-ul de Vipassana fără acces la telefon, fără laptop, fără absolut nimic. 2 săptămâni o să fiu inexistent. Ce credeți? Am găsit D2 Bike. De la ei am închiriat data trecută de altă locație. Prețurile sunt aceleași. Deci cred că ține de aceeași firmă. Superb. Niciun scooter valabil. Yes. Nice. A few minutes later. Tocmai a parcat cineva acolo un N-Max, exact ca ăla pe care l-am avut eu. Sper că l-a duce înapoi. Stau aici și îl pândesc. Dacă acum îl predă, îl iau direct. N-a mai fost 3000 pe 2 săptămâni, a fost 3600, puțin mai mult și totuși mult mai ieftin decât toate locurile pe care le-am găsit până acum. Pentru că ăsta este cel care nu are nevoie de cheie. Doar ai cheie în buzunar, am băgat un borset aici și aia e. Yeah? All set? All set there. Right, let's go.
Wow! Epic. Whoa! That was intense. Fucking hell! It was amazing! Oh, Leo! Oh, wow, wow! 2 days later. Bună dimineața! Pornim de vreme azi. I'm here with Aaron on the way to Doisutep Temple. Early in the morning. As usual, let's start with some stairs. Probabil v-am închis locul. Am mai venit o tură. One eternity later. Days later. Azi am venit în parcul ăsta unde ne antrenăm noi de obicei și vreau să vă arăt puțin prin jur pe aici, să vedeți ce parc interesant, unde toată lumea face câte ceva. Avem aici băieții care se joacă, nu știu ce sport e ăsta, cred că e ceva sportul lor, cu mingiuța asta mică.
Guys. Doar ce am ajuns și am parcat scuterul. Și asta este intrarea într-un sătuc numit Me Kampong. De aici cu Aaron și am venit să-l vizităm, că am văzut niște filmulețe pe Instagram care arată foarte mișto. Și am venit să vedem ce e pe aici. Să dăm o tură, 2-3 și să vedem cum e. Sunt cu Aaron aici și o să facem un breathwork rapid. Dacă vreți, durează 1 minut. O să-l explic întâi și după o să-l și fac, puteți să-l faceți în același timp cu noi. Se numește Breath of Fire, respirația de foc, și împingi aerul afară, expiri forțat pe nas. Așa, în momentul în care expiri forțat, burta se duce înăuntru. O să fie ceva de genul... Nu trebuie să te focusezi pe inspirație, pentru că se va întâmpla de la sine, doar pe expirație. Facem 30 de respirații și apoi doar stai 1 minut în liniște și ești atent pe senzațiile din corp. O să setez camera acum și o să începem amândoi. One round of like 30? Yeah. 20, 30? Yeah? Yeah. Let's go. So I don't know much about this breath work, it's literally my first time doing it, but just ask Aaron and he's gonna explain a little bit what this breath work is good for, because he knows a bit more about it. Yeah, so the breath of fire, usually with breath work you get 2 types of different, you get many different types of practices of breath work, but you get breath work practices that activate the sympathetic nervous system and the parasympathetic nervous system. And the sympathetic nervous system is a system that we want if we want to increase our energy throughout the day, whereas the parasympathetic nervous system is what we want to really relax and unwind into the body. So essentially the breath of fire is, it's a great way to boost energy and really get that oxygen within our bloodstream. Yeah, makes sense. All right, Yeah. thank you. Yeah, No makes problem. sense, makes sense. That's exactly how I feel after. Yeah. Yeah, lovely. I have no idea where we're going. Should we keep going up? Yeah. The only thing I want is, please, no snakes. I was just gonna say I'm expecting a snake. S-a terminat cărarea frumoasă și acum suntem pe... Aaron nu poate să urce, că e alunecat de dașii. Și am venit să văd dacă se merită să venim până aici. Arată periculos. Foarte periculos. That's alright. Now there. Yeah, it didn't look like a path anymore. No. And it was so small Yeah. that you literally had to like place one foot in front of the other. I'm just expecting a tarantula. Oh no, don't say that.
God. Listen, these shoes. Yeah, no, mine are fine. If you're wondering. Aici arată ca și cum sunt doar locali care vizitează acest sat. Dacă vă uitați la toate fețele din jur, nu există turiști. Sunt turiști locali. Doar eu și Aaron. Vezi ceva mișto sus aici, niște cabane din astea cu locuri de mâncat și așa. Dar arată ca și cum toate ar fi închise. Hai să vedem. Da, toate se închid la 5. Am găsit până la urmă un loc. După multe căutări, am reușit în cele din urmă să găsesc rape în Thailanda, în Chiang Mai. Am cumpărat astăzi un borcan de 10 grame și o să îl încerc acum. Mai pe scurt, ca să înțelegeți dacă nu știți ce este rapeul, o să citesc cum e mai ușor. Rapeul este o pulbere sacră din tutun amazonian și diferite plante medicinale care sunt folosite în triburile indigene prin America de Sud. Ajută foarte mult la curățarea minții de gânduri. Efectiv, ceea ce face este nu te lasă să mai ai gânduri. Adică și dacă vrei să te gândești la ceva, nu mai poți. Te împământează foarte puternic, te aduce în prezent, îți eliberează emoții blocate, ajută la focus și este și foarte bun dacă vrei să meditezi. După ce faci un rape, este mult mai ușor să intri în starea meditativă și să ai meditații mai profunde. Bineînțeles că nu se poate începe fără puțină curățare cu Palo Santo, nu? So I'll get it ready. And then I'm gonna take a few deep breaths. And then I'm gonna hold. Yeah. I'll like fix this into my nostril, and then you have to blow through there, but I mean, like What intensity? Just steady. So yeah, like Not that. like a. No. Steady. Yeah, just do it. Yeah, steady. Yeah. We'll try like that the first nostril, and then I'll let you know. Neața, știu că n-am mai filmat de mult. Am filmat foarte puțin zilele astea. Azi m-am trezit să vin să prind răsăritul și în plan era al templu, 200. Dar am plecat destul de târziu, Aaron nu s-a trezit și până la urmă am venit la unul pe care nu l-am mai vizitat până acum. Nu știu dacă este un loc bun pentru răsărit, dar sper să fie liniștit, să găsesc un loc undeva să stau așa puțin de dimineață.